Mai trăiește fantoma comunismului în capul românului? Da. Frica de ce avea? Da, frica de tot. Adică? Dacă supăr pe cineva, pe cine să supăr? Da, așa e. Dumneavoastră tot la masa asta o să stați, eu tot în ferma mea o să stau, dar ministrul păstă după alegeri nu se știe unde ajunge. Așa vorbește el. Este unul dintre cei mai convingători fermieri pe care avem, pentru că pe lângă faptul că face agricultură, mai și iese din rând și vorbește deschis, fără reținere. Statul român și noi fermierii din România, o să zic și fermieri în paranteză, am înghițit o găruță de bani de la Uniunea Europeană. Deci s-au risipit banii, au ajuns în tot felul de găinării, mai un cășuț, mai un pic de brânză. Deci ciuruit păstă tot. Oșca, tot felul de șoareci de birou care stau acolo, nu fac nimic. Și mâncare cine face? Câțiva fraieri care lucrăm. Uitați-vă că importăm fasole. 70% din fasole importăm. Încă importăm ceapă, da? Nu cred asta. Importăm și ceapă din Olanda, da. Am importat 12.000 de tone de țelină din Great Britain și Olanda. asta. Da. Ne vând bogații nouă țelină. Da. Chemirce nu importăm. Importăm și cartofi. Dar toți vrem să mâncăm mâncare de la țărani, mâncare făcută în România, hrană sănătoasă făcută aici. Bă, pe bune, hai să o facem atunci. Bine ați venit, domnule Turdean. Bine v-am găsit și vă mulțumesc de invitație. Acum, eu trag de noastră de cât? De 5-6 luni Mai puneți un pic. Nu mai rețin, da? Dar nu s-a potrivit. Ocupat. De ce sunteți la București? Ziceți sincer. Suntem în curs de a construi o fabrică de ulei în zona Turzii și am fost la bancă pentru a discuta termenii tehnici, dar de un an de zile, un an jumate tot discutăm și le-am zis că dacă noi fermierii am lucrat exact cum mișcă băncile, ar mânca numai grâu mucegăi de aflatoxină, pentru că nu se poate să o lungești. Eu cred cu tărie că se pierd foarte multe proiecte inteligente în România pentru că se mișcă foarte greu băncile până intri cu ei ca să-ți acorde un credit. Dar nu sunt singurul care îmi zice asta. Am mai auzit antreprenori români care fac tot felul de lucruri în țara asta și se plâng de cât de greu aprobă băncile orice. E birocrație, e reavoință, e prostie. Eu cred că există și o birocrație și nu vreau să dau numele băncii pentru că nu ar fi corect să-i blamez. Am impresia că nici nu au oameni calificați în a analiza proiecte. Am avut o întâlnire la Brașov cu Clubul Fermierilor și au fost invitate și băncile și mi-am exprimat părerea și acolo că avem un caiet de perle adunate de pe la bănci. Deci în analiza proiectului nostru rămâi crucit ce întrebări îți spun, adică se simte că nu sunt profesioniști pe domeniul agricol, nu sunt profesioniști pentru că n-au finanțat în ultima vreme industria agroalimentară, s-au finanțat o fabrică de salam sau știu eu ceva, dar... Și fără bănci nu prea ai cum să o faci. Sau dacă n-ai face-o cu bănci, cu cine ați face-o? Este dificil. Fondurile europene ne ajută pentru că te ajută efectiv în asemenea proiecte, dar tot nu ajunge pentru că, de exemplu, investiția la care ne înhăităm noi este 45 de milioane de euro. Valoarea investiției. Avem de la fonduri europene. Am pus noi partea noastră de cofinanțare. Cât e de la fonduri europene? Am primit 10 milioane de euro. 10 am pus noi, colegii din cadrul cooperativei și restul am solicitat băncilor. Am fost începând toate băncile comerciale din România, și cele cu capital de stat și cele private. Până la urmă, dacă nu apelam la o instituție financiară externă și o bancă românească, nu cred că puteam duce proiectul la bun sfârșit. Nu sunteți primul care îmi spune asta. Pentru că cu toții ne dorim chestii mai multe făcute în țara asta, dar îți trebuie capital. Pentru că acum, trebuie să mă iertați, noi n-am vorbit înainte de interviu, evit să fac asta, dar una dintre chestiile cele mai votate la alegerile din România a fost inclusiv partea de hrană. Ne dorim hrană făcută aici, dar cum o faci? Cu banii cui? Că toată lumea își imaginează că ar să vină statul să facă ceva. Nu să vă mai așteptați ceva de la statul român? Da. Eu aștept de la statul român doar niște legi foarte clare și transparente. Nu, bani. Toată lumea vrea bani de la stat. Nu cred că statul român dispune de bani să poată împrăștia bani în stânga și în dreapta, dar la proiecte mari care vizează capacități de producție pentru a procesa produse și să trimitem afară produs finit, eu cred că statul român ar trebui să găsească o pârghie în care să acorde o garantare a acelui credit dacă cazul nostru nu e să nu fie garantat, că putem garanta, să pierd foarte multe proiecte pentru că
Statul alocă, să zicem, pe fonduri europene niște măsuri, apoi dacă sunt beneficiari, dacă nu, funcționarul ăla nu îl interesează, băncile au devenit puturoase. Atâta timp când împrumută statul cu 6%, da? Minim. Că mai ai și titlurile alea care s-ar De ce să-și zdrobească capul cu mine sau cu dumneavoastră să ne dea credite și să garanții și dacă afacerea nu mere și dacă așa. Deci e o abordare total diferită de băncile noastre față de o bancă din Olanda. În Olanda am coleg fermier, a construit 8 hectare de sere, ultra performante, robotizat tot, lângă Schiphol la aeroport pentru crizanteme. Investiția totală a costat 20 de milioane de euro. Și l-am întrebat, ce garanții ai dat la stat? Ce garanții? Valoarea terenului și afacerea, zice. Deci, foarte rapid, nu un an, jumătate, analizăm, răsanalizăm. Păi nu-i de ajuns pământul și cu afacerea? N-ar trebui să fie de ajuns? Nu știu, slacome băncile la noi. Și statul este hămesit după bani, numai de la începutul acestui an s-a mărit deficitul, că s-a tot împrumutat statul de la bănci, de la oricine vrea să-i dea bani, da, cu încă 30 de miliarde de lei. Da? Acum veniți dumneavoastră cu niște 10 de milioane de euro, cu niște 100 de milioane de lei, sunteți mărunțiși. Suntem mărunțiși, dar gândiți-vă că zona aia noastră, în momentul în care investiția noastră va fi finalizată, nu doar cei 100 de muncitori care vor munci în acea fabrică își vor avea un loc sigur de muncă, ci și fermierii care vor furniza materia primă în acea fabrică, da? Și transportatorii care vor căra acea materie primă în fabrică și transportatorul care va căra produsul finit afară din fabrică. Deci trebuie văzut și în amonte și în aval ce creează acea fabrică. Dar, nu știu, la nivel guvernamental, eu zic că viziunea... Sunt oameni bine intenționați, de exemplu, și la Ministerul Agriculturii, știu oameni care îți dedicați și știu, dar nu sunt prima linie. Sau le pierde elanul după ce văd că se lovesc ca de zid de bolovanii care sunt acolo și nu mișcă nimic. Deci nu-s mulțumit deloc. Se vede pe părul noastră că vă pasă. Și bunicul a fost alb de la 27 de ani și a trăit până la 97, așa că nu are... Hai să le zicem oamenilor un pic cine este Emil Turdean, așadar, dacă ați prins un pic de energie din ce povestește, așa vorbește el, este unul dintre cei mai convingători fermieri pe care avem, pentru că pe lângă faptul că face agricultură mai și iese din rând și vorbește deschis, fără reținere, și asta pentru că știe pe ce se bazează. Are afacerea lui. Da. Câte hectare mai aveți? 1500? Am trecut de 1500, că ne-am extins și în zona Huiedinului. Ne extindem în continuare. Am fost fermentul pentru această cooperativă Podișul Transilvaniei, pe care construim fabrica de ulei cu cei 21 de colegi cărora trebuie să le mulțumesc că au încredere și au stat lângă mine și mergem înainte. 21 de români care s-au pus la un loc. Da. Deci trebuie să punctăm asta. Da. Eu o să dau aplauze. 21 avem colegi maghiari, avem colegi nu sârbi, slovaci, avem de toate naționalități. Suntem din Cluj, Mureș, Alba, Sibiu. Am adunat colegii. Dar sunt fermieri care au ferme în România. Da, și toți lucrăm împreună undeva pe la 33-35 de mii de hectare de teren. Sunt oameni deosebiți, de profesioniști și pe lângă agricultură mai au și alte afaceri, brutărie sau fermă de vaci cu lapte sau... Important e că am reușit să-i capacitez și important e că treaba merge înainte. Până una alta, dacă vrem hrană făcută în România, că noi suntem importatori net de mâncare, avem nevoie de mai mult ca dumneavoastră. Deci, avem, încă o dată, v-am spus, ne întoarcem la legi. Noi avem o problemă foarte mare în România cu aceste subvenții care vin de la Uniunea Europeană. Și vă spun de ce. Noi nu avem legea comasării terenurilor definitivată încă. Da? De ce? Asta trebuie pusă întrebarea Ministerului Agriculturii, trebuie pus cadastru, că nu-i făcut cadastru general. Păi tot fac la acordarea subvențiilor. Deci mă lovesc de o problemă, am spus că mă întind în zona Huiedinului, teren arabil, de când s-au desfințat IAS-urile, paragina lăsat, îl pășteau oile, omul declara la API, a luat 300 și ceva de euro pe hectar, terenul ăla nu producea nimic. Acum m-am dus acolo, iau în arendă, le-am oferit un deal foarte corect, le plătesc și impozitul pe teren, le plătesc impozitul 16%, CAF-ul 5,5%, dar statul român nu verifică cine sunt beneficiarii subvențiilor.
statul român și noi fermierii din România, pot să zic și fermieri în paranteză, am înghițit o găruță de bani de la Uniunea Europeană pe proiecte de la AFIR, APIA și nu se vede înapoi în circuitul de producție. Adică noi importăm în continuare mâncare. Deci noi importăm mâncare, dar avem teren, pentru că terenurile alea stau în paragină ca să se ia subvenția aia. Exact. Adică ne mulțumim și cu spuza. Da, și o grămadă de proiecte făcute cu fonduri europene, care de fapt pensiuni agroturistice, care au fost făcute un scop foarte clar și direct. Reședință Casă personală. familiară, da. Plantații de lavandă cu 25.000 de euro de către tineri fermieri. Au fost făcute de o grămadă de milițieni, că nu poți să le zici polițiști, milițieni sau copiii lor, au adunat 10 buletini, au luat 250.000 de euro, n-au predat 1 kilogram de lavandă, nicăieri. Șirul ăsta poate continua, proiecte făcute a doua zi vândute. Clar că trebuie implementat ceva încât, ai fost beneficiar a unei fonduri europene. Ia să vedem ce întorci în circuit înapoi. Să dă subvenții la fermierii mici, 1, 2, 3 hectare, 5, 10. Sunt fermieri, persoane fizice la 1000 de hectare, care nu plătesc nimic statului, dar iau 1000 de hectare. 1000 de hectare, da. Și ăla nu face agricultură. Multă lume evită contractele de arendă, merg pe contract de comodat cu dare în folosință gratuită. Statul român stă și funcționarii în complicitate cu cei de la APIA, primăriile, camerele agricole de la primărie care eliberează adeverințe, la ciobani, la cutare, mai un cășuț, mai un pic de brânză. Deci ciuruit păstă tot. E ciuruit de incompetență și lasă-mă că e bine și așa. Până mergem pe asta, lasă-mă că e bine și așa, și ce e de la tată, tot dai. Nu. Îl dăm de la contribuabilii Uniunii Europene, care suntem și noi cetățeni. Da. Contribuiți și dumneavoastră la subvenția mea, și cameramanul dumneavoastră, și cel din cartierul Primăverii, și atunci de ce să nu întoarcem și noi fermierii la rândul nostru un respect în producții mari? Având producții mari, scade prețul la coș când ajungi. Deci e simplu. Apare concurența, scade prețul. Și căutat piață de desfacere externă. Toată lumea încearcă să fure sistemul cumva. Eu am un vecin acolo la mine, spre exemplu, în Corbeanca, aici lângă București, care ține un solar în care stau găinile. Și el este mic producător, are tot timpul trufandale pe tarabă și le vinde la săten de parcă ar fi făcute de el. El n-a mai pus un răsad în solarul ăla de ani de zile. Și câți așa. Deci, vă rog să mă credeți. Dar toți vrem să mâncăm mâncare de la țărani, mâncare făcută în România, hrană sănătoasă făcută aici. Bă, pe bune, hai să o facem atunci. Putem, deci 100% că România poate. Deci, în afară de fermele mari care suntem ferme comerciale, unde e profesionaliști și minuni, în rest, mărunțișul nu întoarce nimic în coș. Nu se întoarce. Deci este o agricultură. Ok, am fost la Polonej de 3 săptămâni. În Polonia există ferma de mică de subzistență până la 5 hectare. Aia e de subzistență? Da. Până la 5 hectare? Până la 5 hectare. De acolo încolo nu mai există. Ori ești firma acreditată și cu tot ce trebuie și taxe și plătești la stat, ori dacă nu, la revedere, îți închis. S-au comasat terenurile. Uitați-vă în Ungaria cât îți de comasate terenurile. Ne mai mirăm după aia când ne vând 9 polonezii mâncare? Da. Nu, pentru că ei au absorbit fondurile, nu le-au sifonat, cum le-am sifonat noi. Păi și firme mari au sifonat fondurile europene pe care au venit. Sunt zone montane cu 90% proiecte făcute. Milioane de euro și nu se vede nimic întors în circuitul economic. Deci eu sper să se ajungă în fundul sacului încât funcționarii publici să fie dați afară. Cum adică fundul sacului? Că tot timpul părem la fundul sacului. Nu suntem încă, nu suntem. Trebuie mai rău de atâta, Trebuie mai rău. Ce mai trebuie să mai cumpărăm? Cumpărăm carne de porc, cumpărăm cereale, aducem legume de peste tot. Unde mai trebuie să se mai... Pentru că nu se fac strategii. Pe porc, ok. E 2 euro un litru de lapte, dacă mă duc acum la Lidl. Da, și de la fermier pleacă cu 1,50 lei. Aia zic. Deci pleacă cu 1,50 lei pentru că s-au făcut fabrici de lapte în zonă unde omul s-a gândit, gata, fac fabrică de lapte. Nu. Trebuie făcut în localitatea X. Să zicem, sunt 30 de văcari cu vaci. Nu te apuci să faci unul singur pentru 30. Trebuia să fie făcut cooperativă. Cooperativa aia prelua de la tăți și îl vindeau. E greu să lucri la mentalul colectiv. Cooperativa nu înseamnă că
CAP. CAP. Aia înseamnă că ai un marketing, ai o strategie în care produsul tău, laptele, este dus într-un alt stadiu unde vinzi brânza, îți vinde ăla și la sfârșit de an îți dă dividende. Ce ați făcut dumneavoastră cu aia la alții 20, nu? Da, și eu acord o vină foarte mare instituțiilor de învățământ, universităților. Profesorii universitari stau ascunși în universități, fac niște proiecte care nu au niciun punct final. Toată lumea vrea să sifoneze niște fonduri pentru cercetare, pentru investiție în fonduri europene, unul vrea să-și facă pensiune, altul vrea să ia subvenția. Corect. Și mâncare cine face? Câțiva fraieri care lucrăm. Dar să ne întoarcem la profesori universitari. Anul trecut, în decembrie, în 2023, în decembrie, am fost invitat de UNCSV, Uniunea Națională a Cooperativelor din sectorul vegetal, într-un schimb de experiență sau instruire în Grecia pe managementul cooperativelor. Am dat curs. Instructor, profesor care ne-a prezentat cursurile era un grec și alți colegi de-ai lui de la facultatea din agronomie din Atena, îl chema Constantin Iziopoulis pe individ. Era profesor de economie agrară în Statele Unite și a venit individul, ne-a explicat, nu aveam idee ce înseamnă, adică America, cea mai capitalistă țară. Să știți că toate capacitățile de producție pe agroalimentar sunt cooperative. Nu mi-a venit să cred. Da. În Olanda mergem, Cosunu, care are 3 fabrici de zahăr, fabrici de ciocolată, Podgori deja, cooperativă. Și Olanda e... Dar irlandezii, cel mai vândut, cel mai bun unt din Europa, au dat acum niște beneficii membrilor cooperatori după vreo 30 de ani, s-au îmbogățit aia toți. Da. Dintr-un CAP de-au făcut unt de vând la toată planeta. Baiva, lui Raiffeisen, e tot cooperativă. Deci toate marile succese de acolo vin. Noi, ok, am 3 milioane de euro în buzunar, vreau eu să-mi fac eu o fabrică mare de ceva. Ok, să bag în datorii, mulți își rup capul. De ce să nu faci împreună în grămadă cu mai mulți? Să împingi căruța la deacăl decât unul singur. Și cu parcul de utilaje. Noi că românii n-au încredere unii în alții. Ne-am supradotat cu utilaje. Deci avem ferme dotate cu utilaje la 1000 de hectare, tractoare scumpe, combini autopropulsate, ceea ce nu se justifică. Dar fondurile europene au ajutat și au luat. În Olanda sunt ferme prestatoare de servicii. Adică? Tu ai ca fermier tractor, plug, o semănătoare, dar, de exemplu, combină de prășit, de recoltat, nu se justifică la 150 de hectare. Aia se justifică când ai 500, 1000, 1500 de hectare. Mașini de erbicidat autopropulsate. Nu se justifică o mașină de autopropulsată care e 6.000 de euro la 1000 de hectare. Și acolo străbă 2000, 3000 de hectare. Și atunci să nu ne asociem în forme asociative în care împărțim sarcinile, greutățile financiare și poți să vezi și lumea, să te duci într-un concediu. Să simți că trăiești. Noi suntem încă la faza aia la care, eu am mai explicat împreună cu colegul meu, Radu, spre exemplu, noi avem un podcast numește Curiosity și acolo, mai din când în când o poveste din asta, vai cum tinerii ăștia frumoși au renunțat la viața de oraș și s-au mutat la țară și și-au făcut o mică fermă. Și după aia, dar nimeni nu întreabă după aia, și concedii ați mai avut? Pentru că ce nu înțeleg oamenii de oraș este că odată ce ți-ai făcut o mică fermă, ai pus orice în pământ, orice. Nu mai ai cum să-ți iei concediu dacă nu ai pe cine să lași în locul tău acolo. Nu este greu în fermă. Eu vă spun, dacă ești organizat, e ușor. Să vă dau un exemplu. Fermă, dar eu vorbesc de o microfermă. Că da. Tot îi dăm aici. Acum, nu vreau să insist prea tare, dar la ultimele alegeri s-a vorbit așa de mult de mâncare și despre agricultura de subzistență, să ne facem toți în fundul curții. Eu am trăit așa. Am văzut ce înseamnă să faci în fundul curții. Îți mâncă toată ziua. Nu am avut vacanță. Corect. Vă dau un alt exemplu, Austria. Niște colegi de-ai mei, prieteni fermieri cu vaci de lapte. Câte 150 de vaci de lapte în zona Wiener Neustadt. Theresienfield. Ok. Ce-au decis cele 3 familii, ca să nu steau toate cele 3 familii în graj zi de zi, o săptămână managește o familie toate cele 3 ferme, aia la altă săptămână, aia la altă. Deci la 3 săptămâni odată vine rândul la proprietarul de fermă să intre în graj și să puie mașina de mul sau, știu, în rest se ocupă la. Și atunci au timp. Și am zis, cum? Păi zice, avem timp liber, ne putem permite să mergem acolo, să mergem acolo.
Sper că ajungem și noi acolo, dar v-am spus, toată treaba e legislația. Nu numai legislație, domnul Turdean. Hai să zicem pe șleau. Mai trăiește fantoma comunismului în capul românului? Da. Frica de ce avea? Da, frica de tot. Adică? Păi, cum să mă duc eu să vorbesc la domnul Buhnici în dacă ăla? Păi ce să-ți mai facă, mă? Că multă lume încă trăiește cu frica aia viscerală. Mă, dacă supăr pe cineva, pe cine să superi? Da, așa e. Deci, care e problema? Miniștrii trec și vin. Dumneavoastră tot la masa stau să stați, eu tot în ferma mea o să stau, dar ministrul păstă după alegeri nu se știe unde ajunge. Sau poate ajunge și mai rău. Că am văzut cazuri. Da? Deci noi suntem noi. Noi trebuie, nu o să se schimbe România niciodată dacă noi, fiecare, nu avem atitudine, să fim noi înșine corecți. Atunci învățați-ne. Cum ați convins noastră încă 20 de fermieri? A zis că nu sunt toți români. La drum am pornit vreo 30. Și la prima dată când a zis că nu se poate, nu merge, dat afară. I-am dat afară. Plece. Un om care pornește cu cineva la drum și dai de un obstacol, ușa aia e blocată și n-ai la tine decât o brișcă mică, zice, gata, nu mai putem ieși. Nu, trebuie să căutăm soluții împreună să ieșim până ușa aia afară. Că acolo e dincolo mâncarea, dacă nu murim de foame aici. Și au fost oameni care pe piramida aia a necesităților au depășit 1, 2, 3, 4 trepte, au ajuns acolo. Și atunci am avut un numitor comun. Vrem să facem o fabrică X. Dar cum v-ați dat seama că vreți să faceți fabrica asta? Trebuia să facem ceva. Cine v-a zis că trebuie să faceți o fabrică? Ne-am tot uitat pe statistici și am văzut că România suntem a doua țară, în afară de Ucraina, ca producători de plante oleaginoase și exportăm. 65% export, semințe brute, da, și restul procesăm. Și importăm ulei? Da, aducem ulei ambalat, aducem. Duce Olanda uleiul rafinat sau brut, îl prelucrează și... Din sămânța noastră? Da. Păi se exportă în Malaezia ulei de floarea soarelui, îl presează în Malaezia și pe urmă îți vine înapoi ulei. Așa. Și v-ați dat seama așadar că acolo e rost de valoare. Da, am găsit un domn care a lucrat în domeniul uleiului, a fost CEO la Agricola, a fost CEO la Coca-Cola România și pe urmă a fost Robert Arsene. Să-l lăudăm aici. Da, e un tip jos cu pălăria din Iași și el m-a dus cu mașina până în ușă și poate că o să facem o emisiune în 3 odată, să-l aducem. Deci e o enciclopedie, omul, fără dânsul nu ajungeam să facem noi acest proiect. Dânsul a fost cu schema clară ce avem de făcut, studiu de piață, studiu de impact, tot. Experiență de corporație. Da, și rostul meu a fost să țin echipa unită și să asigurăm partea de finanțare, proiectare, absolut tot. Am depus pe proiecte pe fonduri europene. Deci 10 milioane de la UE? 10 milioane de la UE. Noi am mai pus cash 6 milioane jumate plus terenul, care încă vreo 2 milioane jumate. Deci către 9 și diferența o să fie... Finanțată de bănci. Până la 40 și 2 de milioane. Deci vă mai trebuie vreo 26. Ok. Da. N-ar fi așa mulți ca să faci ulei în țara asta. 25 de milioane nu mi se pare mult. Nu e mult, dar v-am spus, nici o altă bancă, am fost la... Deci am fost CEC, BCR, Raiffeisen, Unicredit, toate băncile. Am auzit povestea asta de la oameni din industria lemnului. Când făceam eu casă, cum am ajuns eu să-mi cumpăr pereții din Austria, din lemn foarte probabil românesc. Zice, George, ne milogim de bani să ne dea bani să facem o fabrică, să facem aici. Nu vor să dea bani când vine vorba de lemn fabricilor românești. Ăștia alte bănci ziceau că nu au capital, că n-au apetit. Deci, dar v-am spus, vă arăt perlele că le-am notat. Ce perle ne-au transmis? Întrebări sau... Dar chiar nu avem nicio bancă în țara asta care să susțină antreprenorii români care v-am vor spus, să facă atâta lucruri. timp cât ei pot să împrumute statul. Că toți, când își fac reclame toți. Noi suntem cu antreprenorii, noi să susținem... În imobiliare. În imobiliare. Sau micul antreprenor care își face și el acolo, chestia la colțul străzii. Am văzut o reclamă azi dimineața, am ieșit de la Intercontinental, nu știu cum să zice acum la hotel. I-au schimbat numele mai. Da, i-au schimbat. Grand Hotel București. Grand Hotel, scrie un afiș frumos, o bancă, dobânzi, Eurobor 5,99. Când ajungi la final e 11%. Minciuni!
Îs minciuni. Deci, și problema e că statul ar trebui să verifice. Eu am ridicat acolo la Brașov, erau și reprezentanții Ministerului Agriculturii și a Finanțelor și băncilor și am zis, oameni buni, să pierd o căruță de proiecte inteligente în țară, pentru că omul vine cu ideea, cheltuiește până în faza de studiu de fezabilitate, piață, tot absolut. Clar că nu toată lumea am fost pui de securiști să ne rămână din fondurile Dunărea, bani în buzunar, că am pornit de jos. De la ce ați început? Că dacă tot sărim de la una la alta... Mecanic de locomotivă. Așa. Mecanic de locomotivă. Până în 94, când v-a apucat de agricultură. Da. Bun. Acum, ați zis 6 milioane de la 21 de fermieri, nu toți români, care s-au strâns la un loc și au făcut un fel de cooperativă. Da. Toți suntem oameni. Nu contează că e român, că e ungur, Dacă că e împarți slovac. 6 milioane la 21, nu sunt bani așa de mulți de căciulă. Nu. Dar trebuie pe de voință, mai e niște fonduri europene. Și nu va fi 6 milioane finalul, că mai trebuie să punem, că sunt sigur până terminăm proiectul, vor mai mișca prețurile, să gata războiul, crește prețul oțelului, dar ne-am asumat fiecare. Ne-am asumat și când va produce această fabrică, o să fie super frumos. Zona e foarte bună, lângă nodul de autostradă, la Turda. Avem 1,5 hectare de teren, proprietate. Suntem în curs de elaborare a unui proiect agrifotovoltaic pentru încă 2 MW putere. Pe acoperiș? Nu, avem încă un teren de 5 hectare unde vrem să facem. Și undeva la 2 MW pentru că vom pune și baterii să avem... Pentru fabrică. Pentru fabrică, da. Plus ce mai ne asigurăm, fabrica va fi ultimul top, ca modern, pentru că cojile, decojim floarea soarelui, cojile vor arde într-o centrală termică care va genera abur. Aburul la rândul lui va genera energie și abur tehnologic în fabrică. Deci că vă trebuie abur la... Da, vom avea amprentă de carbon zero. Cu electrofiltre, cu tot. Deci va fi cea mai modernă fabrică din Europa. Da, o faceți așa doar de dragul mediului sau e business? Nu, vrem să respectăm legislația. Se putea mai ieftin dacă nu o faceți așa? Nu ne interesează pentru că eu nu vreau să stau în poziția ghiocelului față de inspectorul de la mediu și noi, colegii, vrem să fie totul făcut de la început bine, asta privea de legea românească, trebuie să ne învățăm odată să respectăm, ca să fii respectat. Da, dar legea are sens, adică să e exagerată. Da, nu are. Pentru că din ce aud eu, toți fermierii, și nu numai, și toate companiile care fac chestii cu respect pentru mediu, ajung să fie mai profitabile. Da, pentru că noi economisim din start 14 euro că ardem cojile în cazan, decât să le prichetăm și să-l vindem în altă. Facem economie în fabrică, da? Deja îți dă. Pui panourile fotovoltaice, da, faci pentru mediu, nu emiți carbon. Și ce ieftine au ajuns panourile acum? Da, păi undeva la 300 euro kilowattul putere instalată. La gata? Da. Asta e o afacere bună. Și stația de pompieri, iară, deci numai stația de pompieri ne costă vreo 3 milioane jumate de euro, dar îl facem pentru că... 3 milioane jumate? Da, avem Hexan. Acolo trebuie instalație de stins cu spumă sub presiune. Avem pulberi care, minuni, trebuie cu apă. Deci și din punct de vedere pompieri, cine îți asigură fabrica dacă nu-s făcute astea? Am fost în Italia, am văzut o fabrică la Cereal Docks, tot o cooperativă, dar cooperativa aia are 6.000 de tone procesare în 24 de ore. Tot cooperativă, am fost la ei, am văzut o fabrică terminată în urmă cu 7 ani, de 2.000 de tone, totul este țiplă, 4 oameni lucră în toată fabrica, totul e automatizat, computerizat. Da. Mai mulți oameni îți lucră la birouri, la desfacere, aprovizionare, personal. Pentru că automatizarea și robotizarea vine și aici. Da. Ajungem și la agritech. Dar să ne întoarcem la panourile fotovoltaice. Așa. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darcom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darcom Energy și îi recomandăm.
mergeți, colindați toată Europa și dacă vedeți panouri fotovoltaice pe teren arabil de calitatea întâia, eu le mănânc. La noi, funcționarii de la OSPA, Cine e OSPA? Oficiul Județean de Pedologie și Studiul Solului, da? Schimbă gradul solului de fertilitate din 1-2 în 3-4 și la 3-4 poți să-l scoți din circuitul agricol. Și dau permise pentru balastiere. Nu e o problemă că dau permise de balastiere. Balastiere pe teren agricol. Da? Scot pietrișul și lasă craterele acolo. În momentul în care scot pietrișul de aici și coboară cu el în jos, da? Și toate apele fug în groapă. Rota împrejur pe 2-3 km te deșert. usucă. Da. Credeți că cineva, mediu, autorități pot lua? Nu, pentru că toată lumea se face că nu vede. Panouri fotovoltaice pe terenuri plane, unde ai strat fertil 2 metri, să fac panouri fotovoltaice. Avem o grămadă de terenuri erodate în Ardeal, că ați văzut. Expoziții sudice, dar acești băieți din energie vor pe loc plan, pentru că trece stâlpul de înaltă tensiune, Și se conectează. Racordare e cea mai scumpă chestie la astea. Da, și rămâne mai mulți bănuți că el îl face cu alt firmă prietenă, își montează panourile fotovoltaice. Și dacă rămân din 15-16 milioane, dacă sunt pe fonduri europene, fac economie la racordare, la aia, firma aia o întoarce cândva. Ca să înțeleagă oamenii încă o dată, în Uniunea Europeană nu este acceptat să pui fotovoltaice acolo unde poți să faci mâncare. Exact. Și în România poți să dai o atenție, că de fapt așa se face. Iată, o șpagă, corupție. Da. Da? Nu e doar păcat, e ilegal. Și se schimbă calitatea terenului din fertil în pârloagă. Pârloagă. Și dintr-o dată poți să pui fotovoltaice în teren plan. Coincidență, se nimerește că terenurile alea sunt lângă un stâlp de unde se poate face branșarea ieftină, pentru că cea mai scumpă componentă la parcurile fotovoltaice este branșamentul la rețea. Corect. Și la cât de ieftine sunt panourile fotovoltaice acum, sunt atât de mulți investitori de genul ăsta care, mamă, cum ți le pun eu... Ungaria este la ora actuală cel mai mare producător de panouri fotovoltaice din Uniunea Europeană, având 3 fabrici făcute de chinezi. Da. Și atunci vă dați seama că prețul coboară în jos. Păi a coborât, stă undeva pe la 10-11 cenți. Da, ideea e că îți de acord, trebuie să facem și energie și foarte bine că cei care o fac. Dar trebuie găsit o soluție încât să nu distrugi nici terenul arabil, că terenul arabil odată contaminat cu betanie, cu fiere, cu greu îl mai aduci la grad de fertilitate. Avem o grămadă de terenuri erodate, da? Penți. Ridică-le sus la 2 metri, 3 metri de pământ, fă-le acolo, pe de sub pot umbla oile sau caprele, mai este o iarbă minunată, dar nu-l pune pe teren arabil. Dar avem atâtea acoperișuri. Da, avem acoperișuri. Dacă acolo e mai scump? Nu-i cu mult mai scump. Problema e că e mai simplu să trântești 700 de hectare de panouri fotovoltaice, cum se va face în zona Aradului, da? Pe teren arabil plan, te duci repede, împingi cu țărușurile în pământ, fixezi panourile, ai un stâlp de înaltă tensiune, te-ai conectat, încă nu e impozitat, încă e haos în astea energetică. Dar o să regretăm noi pentru balastierele astea care sunt teren arabil și pentru panourile fotovoltaice peste 20 de ani. Pentru că din ce în ce mai mult terenurile din România se deșertifică, devin aride, lipsă de precipitații și să nu cumva să trebuiască să importăm mâncare. Păi da, le-am promis românilor nu doar hrană și energie. Trebuie să le dăm și energie, că e scumpă. Da, de acord că trebuie și energie, dar trebuie să ne mai uităm și noi. Nu ne fâțim tătăzoa cu mașina din punctul A în punctul B și 100 de metri. Putem merge și pe jos. Acum nu ne spuneți noastră cum să trăim noi, că dacă noi ne permitem, ne luăm mașina. Aici în București se vede cel mai bine. Vă place la București? Da, îmi place. Să știți ce îmi place la București. Sunt oamenii mult mai deschiși ca la noi în Cluj. Mult mai receptivi, mai comunicativi. Chiar e curățenie în oraș. Merge Recu, da? Se înregistrează chestia asta? Sincer vă spun, deci nu îi batjocură pe cuvânt. Am dat de niște oameni fantastici. Proiectarea a fost făcută tot de o firmă din București, foarte receptiv, foarte deschiși. Și pe stradă am stat pe terasă oamenii și în cartiere mai slabe am umblat. Bine, acum mai sunt și mici, dar e curat. Azi dimineața am intrat la prima oră în oraș, era perfect curat, acum m-am uitat, nu vezi pe jos mizerie. Nu e Bucureștiul care era în urmă cu 20 de ani.
Ați observat că nu se mai claxonează la fel de rău? Și îți acordă, te lasă să ieși din intersecție. Da. La Cluj îți rupe mâna dacă ieși în fața Am văzut. lui. Clujul a descoperit recent Am aglomerația. devenit niște golani acolo la Cluj. Am avut o discuție cu un domn din Târgu Mureș și zice, eu am fost la Cluj să mă tratez cu niște probleme, zice, da, zice, inclusiv medicii la voi, zice, au schimbat, zice, ștacheta, zice, mari șpăgari, te condiționează să mergi la clinica privată, să mergi acolo. Nu mi-a venit să cred. Am mulți prieteni dragi în Cluj, în Apoca și merg des, dar nu pot decât să vă dau dreptate. Deci Clujul nu mai... Nu știu ce s-a întâmplat Strică acolo. banii? Da. Banii mulți? Banii mulți și dacă nu ai dacă n-ai avut în viața ta bani și dai dintr-o dată de bani, crezi că sunt infiniți. Da. Nu e infinit nimic. Aici în București știți ce ne-a domesticit pe noi? Aglomerația. Întotdeauna există unul mai șmecher, întotdeauna există unul mai bogat și la un moment dat te împaci cu ideea că oricum n-ai cum să ajungi mai repede, chiar dacă e pe linia de tramvai. La noi și fără poliția rutieră, oamenii încep să nu mai meargă pe linia de tramvai. Am venit iarna, curățat zăpadă. Acum nu ne lăudați prea mult. Nu, Acum eu vorbesc în numele bucureștenilor, deși eu sunt aici din 2003, dar mai avem destule de rezolvat. Dar este un oraș plăcut, aveți verdeață, aveți spații. Este încă un oraș mare și orașele mari, oriunde în lumea asta, din experiența mea, din ce am văzut eu, te domesticesc. Îți taie tot orgoliu. Nu ai cum să fii tu într-un oraș mare cel mai. Întotdeauna se găsește unul și te împaci cu ideea la un moment dat. Te împaci că ăla e traficul, n-ai până să-l ocolești, el pe deasupra, la un moment dat. Corect. Trebuie să stai la rând și acolo. Orașul mare civilizează. La fel cum și noi am început să învățăm ce înseamnă Uniunea Europeană aici în România, indiferent de oraș. Și la Cluj, efectiv, n-ai centuri ocolitoare. Ai intri pe Butoi, iar acolo, în Grămuisuială, tot. Deci, toată lumea vrea mașini acolo. Da, și mașini tari și... Dar e bine că își permit oamenii. Eu mă bucur pentru fiecare român care își permite. Am văzut niște case acolo de oameni, cum se zice, și niște mașini. Mă bucur pentru prosperitatea fiecăruia. Nu știu dacă știți, dar Cluj-Napoca are un preț pe metru pătrat mai mare ca și București. Cu cel puțin 50%. Eu cred că și artificial creat. Bineînțeles, da. Și aici a fost artificial până când a început să se miște. Însă, de bine de rău țara asta se mai ridică. Problema pe care eu o văd însă, că de-aia v-am chemat aici, de-aia trag de dumneavoastră de anul trecut, mai în spate, așa? În septembrie, cred că. Mai. Aveți mai multe mesaje de la mine. Dar sunteți un om ocupat. Și oamenii ca noastră sunt ocupați că avem nevoie de mai mulți ca dumneavoastră. Avem nevoie de mai multă mâncare în țara asta pentru că importăm prea multă. Și acum nu o spun dintr-o chestie naționalistă. O spun pur și simplu dintr-o chestie de bun simț. Avem mâncare proastă și scumpă în țara asta și de cele mai multe ori vine din import. De ce? Să știți că sunt fermieri extraordinari în țara asta, oameni care au afaceri cu ferme de porci, cu ferme de vaci și acolo își dau ultima suflare în... Eu v-am spus, trebuie monitorizat foarte atent unde ajung banii de la Uniunea Europeană, cine este beneficiarul subvenției sau scos subvenția complet și dat pe producție. Ai făcut 5 kg de grâu, ai 5 lei, ai făcut 1 kg de grâu, ai 1 leu. Pentru că nu se poate să băgăm bani cu nemiluita în agricultura de subzistență. Vrei agricultură de subzistență? Îți ții 2 porci, 2 găini, dar nu primești nimic ca subvenție. Da, dar n-ați văzut câte mii de like-uri poți să faci pe Facebook când spui, uitați-vă la mamaia asta săracă, cum a plantat ea câteva cepe, le-a scos la stradă și nimeni nu-i dă nici măcar un like. Da. Ați văzut postările alea? Da. Cu calul din pâine? Și toate alea? Ne place să plângem aici de mila omului de la țară care face agricultură de subzistență. De ce? Cred că e o modă, e o vai de mine, ăla e românul adevărat, că ăsta lucră cu tractor de 400 de cai și nu i-a... Păi, fără ceapa produsă de mari fermieri din Târgu Săcuiesc, care produc 70-80 de tone de ceapă, fără cartofii produși de mari fermieri, Brașov, Covasna, Harghita, am importat masiv. Deci nu se poate, ăla micuțul cu 1 hectar nu o să-ți poată produce cartofi, să ți-l ambaleze, să ți-l bage la marile rețele de supermarketuri. De ce? Așa. Pentru că nu are putere financiară, un depozit, o linie automată de curățat cartofii, de ambalat, spălat, costă milioane de euro. Numai o fermă mare poate să-și permită, sau un conglomerat de ferme. Iar o să le plângem de mila anul ăsta celor care cultivă roșii și o să le arunce la gunoi. Am mai văzut filmul ăsta, de vreo 20 de ori. Tomata. Deci, s-aruncă și acolo la gunoi, dar acolo e problema alta. Ar trebui fost, ok,
facem program automata, dar hai să venim paralel să facem și programul depozit pe cooperativă. Ia, băieților, cei care luați banii pentru tomate, asociați-vă, noi pe fonduri europene, pe DR22-23, vă dăm bani să vă faceți depozit în cadrul cooperativei de tomate, îl strângeți, îl băgați în depozit, îl ții câteva săptămâni sau zile în depozitul ăla frigorific și ești treptat frumos pe piață cu el și nu-l arunci. Dar trebuia condiționat, trebuia găsit întotdeauna efect, cauză-efect. Deci... Păi nu, dar toți plângem de milă fermierilor, le cerem supermarketurilor, hipermarketurilor să le dea mai mulți bani când este foarte multă marfă într-o dată pe piață. În orice carte de economie am citit vreodată, nu ai cum să ridici prețul când e foarte multă marfă. Nu. E imposibil. Deci eu, dacă eram acolo, ok, dăm pentru tomate să încurajăm să facă în solarii, da? Perfect să ieșim în luna mai cu tomate. Dar în același timp, băieți, că sunteți în comuna Rahova, da, un exemplu. Păi suntem 30 de fermieri care punem. Ok, nu. Vă leg, vă condiționez ca să faceți și o cooperativă. Căutați-vă cum să puteți depozita 600 de tone de tomate. Da? Pentru că dacă le ții la rece, poate să stea... Poate să stea mai mult, da? Și cu o gestionare foarte atentă. Ce-i în depozit? Cum trebuie să scoți? Ce se întâmplă? Vine tirurile din Turcia cu roșii. Ok. Vedem noi, poate întârzi o zi tirul ăla cu roșii. Și până atunci a trecut 5, că Bucureștiul îți mâncă 500 de tone de roșii în 24 de ore. Apropo de chestia asta, noi în European avem tot felul de norme. De bine de rău și fermierii noștri nu mai bagă așa de mult azot, sper. Nu, că se respectă. Nu se respectă peste tot. Am văzut niște roșii care... Tata a lucrat în agricultură toată viața, mai recunosc câte o șmechirie de genul ăsta care se mai face prin solariile de la noi și trebuie să vorbim și despre asta mai încolo. Dar dacă tot ziceți despre turci, acolo nu există norme europene. Nu există norme europene, ei pot să dea cu orice produs fitosanitar, atâta timp cât nu se regăsește în tomatele care vin din Turcia și sper că autoritatea fitosanitară și VAMA își face treaba, pot intra pe piață. Dar eu am impresia că trăim în România, VAMA să face cum să face, autoritatea fitosanitară eșantionează dacă eșantionează și așa mai departe. Vin din Egipt tomate. Vin multe produse. În mod normal, noi în Uniunea Europeană avem o grămadă de produse scoase afară pe care nu le mai poți aplica pe legume, pe cereale, pe absolut nimic. Vă referiți la chimicale? Da, chimicale. Deci au rămas cele din foarte prietenoase cu mediul. Fermierii români care produc tomate sau care produc, știu eu, castraveți, da, pot să sară calul la azot, să pună mai mult azot, să crească mai mare sau... Dar e cu dus și întors, pentru că începe să se strice mai repede. Așa e. Da? Dacă o grăbești, așa. Dacă o grăbești. Deci eu nu m-aș duce pentru că nu au acces la produse. Să mai aduce pe contrabandă din Republica Moldova, am înțeles, produse din astea de... Dar... Bine, dar un pic de azot ne trebuie, numai că am auzit că s-a închis Azomureș. Da, e închis de mult. E închis. Și noi de unde aducem azot? La ora actuală aducem azotat de amoniu din Austria, Uniunea Europeană, din Rusia. Dar are zăcământ de azotat de amoniu Austria? Nu, are gaz. Are gaz. De unde are gaz Austria? Că n-am auzit să aibă puțuri de gaz. Nu știu de unde are gaz ieftin și atunci poate produce. Se aduce din... Păi și România are gaz. Da, dar uite că noi nu valorificăm gazul. Îl vindem brut și în loc să facem îngrășământ. Fără azotat de amoniu nu poți face agricultură. Da, corect. Și noi nu mai producem nici azotat de amoniu pentru cei care nu știu chestia asta. Și încercăm, fermele mari, să punem plante fixatoare de azot, dar nu ajunge, pentru că 50-60 de kg de azot la o cultură de grâu, să zicem, după soia, nu-ți ajunge să faci grâu, să faci 6 tone, 7 de grâu ca să fii eficient, că sub 6 tone de grâu la hectar nu mai ești eficient, închis prăvălia, punct. Eu auzisem că trebuie să faci minim 8, cincinalul în 4 ani și jumătate, nu era așa? Nu. Deci de la 6 tone în sus se poate și să faci calitate. Calitatea cum o faci? Dacă ai și fosfor și potasiu, ai și azot și atunci ai proteină, îl ții sănătoasă. Făcând un grâu cu proteină mare, 16-17, poți intra pe piață în față la oricine, pentru că toți caută
calitatea. Da. Devenim un pic tehnici așa pe agricultură. Eu am crescut într-o casă în care s-a vorbit mult și atunci am capul plin de din asta, dar trebuie să-mi aduc aminte că vorbim pentru un public general și ca să vă explicăm încă o dată de ce avem competiția asta cu turcii și cu Egiptul, nu e doar o chestie climatică, că acolo vine primăvara mai devreme, ci și că acolo nu se respectă aceleași reguli, inclusiv la forța de muncă. Nici nu se pune problema. Și de ce intrau și produsele ucrainene? Hai că mergem și către Ucraina, da? Și Ucraina până în 2022-2023 nu prea respecta standardele care le respectăm noi în Uniunea Europeană. Și aveau, la ce anume? Aveau porumb modificat genetic. Păi și noi nu avem? Noi nu. Nu facem și noi hibrizi? Da, hibrizii e una și modificat genetic e altceva. Aveau soia modificată. Acum, în ultima perioadă, și ucrainienii cam aceeași legislație au în domeniul fitosanitar, că eu cam strâns Uniunea Europeană. Și bine au făcut, adică intri cu noi pe piață, dar tu produci mai ieftin ca noi, poți să vin și mai ieftin. Da. Dar și acolo prețul ăla, boom, în 2022, când au intrat cerealele alea multe ieftine, alea au fost furate de armata rusă din Ucraina și vândute companiilor din România, Bulgaria, Ungaria. Uitați-vă că e lista celor 300 milioane de dolari. A intrat armata rusă în localitatea X, a găsit depozitele pline, țam-țaram, trebuia găsit piața de desfacere. Rușii au inundat Europa cu cereale ucrainene. Nu cred asta. Ba da, deci... Toată lumea credea că sunt, de fapt, ucrainenii care au inundat Europa. Păi, ucraineni în colaborare cu ruși. Păi, dacă localitatea ta e ocupată, o trecut sub armata rusă, ce-a făcut generalul rus cu el? Credeți că l-a trimis în Moscova grâul ăla? Ăla a putut foarte ușor, mișca pe mare, cum a putut. Deci... Știți sigur asta sau... Da, îs dosare penale deja pe rol. Vă trimit link-ul. Recorder a făcut... Și am vorbit cu colegi de-a meu, fermieri ucrainean, și nu credeți că noi am vândut cu 50 de euro tona de grâu. E grâu furat din ce-a produs fermierul ucrainean în zona aia, Donetsk, Luhansk și ce era, o vintă ăștia, ne-o cucerit și pac. Erau plini de camioane cu numere ucrainene pe drumurile din zona de aici. Deci mafia asta care pe bani setat, n-are limbă, n-are culoare, n-are nimic. E vorba doar de bani. Nu e vorba de altceva. Da, erau camioane ca ucrainieni, șoferul e transportator. Pe el nu-l interesează de unde, cum și ajunge. Da. Simplu. Pentru că Uniunea Europeană, că suntem și noi de acum aici, este cea mai mare piață de pe planetă, care plătește cel mai bine. În același timp, cei care produc în interiorul Uniunii Europene respectă cele mai dure reguli de pe planetă. Corect. Și atunci toți de jur împrejur vor o bucată din halca asta de carne numită Europa. Stați să vedeți acordul Mercosur acum, că fermierii sunt foarte revoltați, că Uniunea Europeană se terminează acordul de liber schimb cu țările de Mercosur, Argentina, Brazilia, țările latinoamericane pentru liber schimb. Dacă ne uităm în profunzime la acest acord, Uniunea Europeană își protejează într-un fel interesele, pentru că un avion Airbus vândut la argentinieni, 480 de milioane de euro, da? Unul simplu, 320, un avion mediu, nu mare, da. Dacă tu n-ai taxe vamale pentru ei și n-ai altceva, îți cumpără. Și tu trebuie să aduci ceva de la ei înapoi. Ce aduci? Zahăr, că ei nu produc tractoare și minuni, aduci zahăr, da? Și atunci îi dai în cap zahărului fermierului din Uniunea Europeană. Deci Aici vorbiți din experiență personală? Da, deci aici trebuie foarte bine gândit. Băi, ok, o să zic că mulți, pentru că am ridicat problema într-o asociație. Bine, dar ce mă interesează? Noi producem avioane. Ei, prieteni, să știi că România produce o grămadă de componente pentru industria aviatică pe care le cumpără cei de la Airbus. Da? România începe să aibă, așa cum ne mișcăm, o industrie destul de competitivă pe multe domenii. Producem cutii de viteze, producem motoare electrice. Deci chiar, bine, sunt branduri străine, dar sunt produse aici. Da. Deci nu putem fi nici noi absurzi. Deci înțelegeți și partea cealaltă. Dar exact. mie mi se pare, sincer, foarte onest și deschis din partea noastră să ziceți, da, trebuie să vindem și avioane. Dar noastră tocmai ce ați rămas cu o gaură după sfeclă de zahăr.
Nu, pentru că m-a plătit. V-a plătit până la urmă? Da, m-a plătit până Ne la ziceți urmă. povestea? Da, deci cu mici lovituri în stânga-în-dreapta ne-am achitat, dar eu nu-i mai cultiv doamnei respective sfeclă de zahăr, pentru că doamna n-are nicio legătură cu industria zahărului, ea a luat acea fabrică, habar n-are cum merge managementul unui fabrici. Ziceți despre ce vorbim când toată lumea urmărește agricultura. Vorbim de investitorul român, pur sânge, în fabrica de zahăr Luduș. Ok. Da, a luat fabrica, primul an a mers la Pleznea de 3500 hectare, i-a ieșit, a fost zahăr. Anul trecut a fost un an mai greu, a pus 9000 de hectare, i-am spus în prima doamnă, nu pune 9000 de hectare, că fabrica asta nu-i pregătită. N-a făcut reparații în fabrica pica, sfecla a stat mult timp în câmp, s-a mai stricat, s-a mai minut, și a fost un scandal după scandal. Și orice îi ziceam, ia în stilul ăla ei, pentru că v-am spus, i-am zis, doamnă, puneți un manager de fabrică. O fabrică de zahăr este complex, e o chimie, uzină, ai chimie, ai... Orice afacere are nevoie de un șef competent. Da, ea nu a pus, este o fătuță numită acolo, care e pe post de paratrăznit. Deci vorbim despre o fabrică de zahăr din România, de la un investitor român care încă nu a înțeles diferența între patron și director. Ea nu înțelege diferența între afaceri cu privați și statul. Da? Pe care e diferența? Păi este uriaș. Când lucri cu privatul, trebuie să lași și celuilalt o felie de pâine pe masă. Nu mânci numai tu. Da. Da? Când lucri cu statul nu are nevoie de... Acum, eu nu vreau să mă bag, că nu vreau să judec între noastre și un terț. Pe mine ce mă interesează în toată discuția asta este că noi în România avem sfeclă de zahăr. Avem. Și ar trebui, în loc să mâncăm, spre exemplu, zahăr din trestie, ci că ăla din sfeclă ar fi mai sănătos, mai bun. Eu nu știu, nu vreau să mă pronunț, cât zahăr mânc eu din partea mea, e off zahărul. Da, multă lume consumă. Nici eu nu mai pun gura pe zahăr de multă vreme. Deci nu s-a dus la Luduș, nu s-a dus zahăr din trestie, s-a dus zahăr din Ucraina. Cum adică? S-a adus zahăr din Ucraina, au ținut contingent, deci cu un ochi râdea doamna că aduc și cu un ochi plângea. Deci nu merge așa. Pe anul ăsta are vreo 3500 hectare de sfeclă, fermierii n-au mai pus, pentru că nu prețul care l-au oferit cei 26,6 euro de la 41 te-a deranjat. Pe tonă. Da, te-a deranjat stilul ei de astăzi e albă, mâine e neagră, haotic, stilul ăla haotic. Da. Da, deci... Deci aici nu vreau să mă bag în dispute comerciale între fermieri, dar ce vreau să înțelegeți asta este că avem capacitate de a produce în România. După cum vedeți, guvernul nu e nici măcar spectator, nu are cum să fie arbitru la așa ceva. Mai avem încă de învățat despre lucrurile astea, dar de cele mai multe ori, că le luăm pe exemple, inclusiv la zahăr, noi importăm pe rupte, când de fapt avem o grămadă de câmpuri pe care s-ar putea pune sfeclă de zahăr. S-ar putea pune sfeclă de zahăr și... Că nu-i convingem noi pe români să renunțe la zahăr. Nu, clar că nu-i convingem, dar e o piață destul de alambicată, v-am spus. Deci în loc la avionul ăla de 480 de milioane de euro, tu poți aduce la ora actuală, zahărul fiind undeva la 650 de euro tona, zahărul rafinat, împărțând 480 de milioane la 650. Vedem cât iese, câte mii de tone de zahăr poți aduce, da? 1 milion de tone. Da. Cine mănâncă atâta zahăr? Deci există, și atunci clar că zahărul ăla care vine ieftin de acolo îți dă în cap zahărului că totul merge pe... Și atunci trebuie să facem altceva aici pentru că o să ne trimită ăia zahăr. Aia ne trimit, dar nici nu poți să-ți lași industria ta de zahăr, pentru că s-a dovedit într-un an, a fost o problemă gravă cu zahărul din țările astea, 738.000 de tone de zahăr poți aduce doar în schimbul la un avion Airbus 320. Da? Deci aproape cât produce Polonia singur. Polonezii produc vreo 800.000 de tone pe an. Trebuie să fim realiști. Asta înseamnă o lume conectată. Da. Dar francezii au făcut în felul următor, pentru că și Franța e lovită și minuni. Deci au fixat un preț minim pe zahăr, Ministerul lor Agriculturii. E 650 de euro pe tona de zahăr. La 650 de tone de euro, prețul fermierului plătit cu vreo 31 de euro preț TAS. Deci asta nu scade, nu urcă. Da, plus zahărul. Dar ce se întâmplă? Până să consumă zahărul lor cât o produs ei, prețul e ăsta. Pe urmă, ce se aduce de afară, poate fluctua sus sau jos.
Dar prețul pentru fermierul lui de acasă, ca să nu distrugă o industrie, pentru că ăia se supără și cumpără americanii mâine tot zahărul și îl bagă în bioetanol ca să spargă prețul la hidrocarburi, da? Cum? Păi, da, din zahăr Deci faci... noi le vindem avioane, aia ne vând zahăr. Dacă nu luăm noi zahărul, vând la americani, americanii transformă zahărul în etanol, Da, alcool. scade prețul hidrocarburilor și pedepsește pe arab, că țin cu alță. Asta este lumea în care trăim. Dacă vrem să vindem avioane, Și tractoare și camioane, pentru că, să nu uităm, Uniunea Europeană produce. și dacă ne place să fim europeni și să ne permitem mai multe decât restul lumii, că ne permitem, Da, asta înseamnă să mai faci și schimb cu ei, nu poți doar să le bagi pe cât avioanele. Exact. Ați văzut? E simplu. Deci, domnule, vinzi un avion, vindem 10 avioane, avem zahărul asigurat pentru toată Uniunea Europeană par, da? Noi, producția noastră totală nu valorează atâta. Deci, și atunci aduci zahăr de acolo, că trebuie să-ți aduci banii înapoi, să aduci carne de vită, aduci bovină din Brazilia și Argentina. La 2 euro, ai 2 euro carcasa în port Per kilogram. per kilogram. Fantastic. Da? Vită Pentru de că- Argentina. Da, pentru că trăiesc în Pampas acolo. Lui Slobode ca și mușuroiul merg afară, mâncă, după un an jumate merg, le recoltează, le taie și strimi carne. N-au niciun cost, cheltuială pe el. Mai mâncă leoparzi, mai mâncă știu eu ce, nici nu contează. Nu poți concura Deci tu vita aia de Argentina, aia gustoasă, Da. așa se face, da? Dai drumul la viței Da. și după un an jumate te duci și recoltezi. Și corect recoltezi, da. Și la noi nu ai cum să concurezi cu ei, cu transportul. Deci, în anul trecut, în toamnă, în septembrie, am fost o lună în state. Pe coasta de vest, m-am ferme, am văzut tot. Și plângeau fermierii americani că îi omoară Brazilia, Argentina cu carnea de vită. Și zice, păi zice, aduc peste noi, zice, bucurați-vă că nu e aproape de voi Brazilia cu Argentina, zice că v-ar îngropa pe voi, pe europeni, cu mâncare, ați falimentat tot. Minuni, atâta produce. Produc 2 culturi pan. Pentru că asta e clima acolo. Asta e au clima, îi umiditate. ajută, au tehnologie, s-a investit Serios. Da, păi tot e mâna americană, dacă vezi fermele alea de acolo. Dar e adevărat că în Brazilia dau foc ca la balamuc la pădurea amazoniană ca să o transforme în pământ agricol? Nu e adevărat. Sunt măsuri. Deci s-a alocă fonduri. Bolsonaro, în timpul mandatului lui, s-au ars enorm din pădurea aia, se vedea din satelit. Mai ardeau, dădeau foc, dar sunt măsuri și acolo. Să știți că nu-i lumea chiar, cum zice, vai, că alea sunt țări. Mă rămâne surprins ce țări dezvoltate, ce șosele, ce agricultură, deci peste tot există și bine și rău. La noi nu se fură pădurile că dispar. Din satelit, ne uităm, dispar păduri întregi. No, dar problema asta e când suntem conectați, masa asta mare e Terra și atâta e de mică deja globul pământesc încât în 12 ore ești în Singapore, în 12 ore ești în Rio de Janeiro. Mai de mult nu-ți puteai închipui așa ceva, da? Nu poți să te bați cu pampasul argentinianului, Exact. cu primăvara mai devreme din Trebuie Egipt. să ne nișăm, trebuie să facem calitate ca fermieri români, trebuie să avem, tocmai de aia trebuie să avem comasare încât, am parcelă mare, pot lucra cu utilaje mari, Și este mai ieftin. performante, să fac performanță, minuni. Ce înseamnă performanță? Să bag mai puțin bani ca să obțin mâncare bună. Exact, să bag mai puține costuri de combustibil, să nu tasez pământul, să protejez apa în pământ, să bag materie organică înapoi în pământ și să scot o calitate cât mai bună, cu cât mai puține chimicale, ca să nu o trăvesc consumatorul. Pentru că singurul avantaj pe care îl mai ai în fața argentinianului, egipteanului, turcului, toate astea, este doar distanța. În momentul Exact, ăsta. exact. Pentru că și ei au acces la aceleași tehnologii, doar că ei au clima. Îi ajută clima mai bine un pic. Da. Plus că poate au și strategii de dezvoltare a agriculturii mai sănătoase ca noi. Adică, Irigațiile la noi sunt praf, nu sunt făcute, da, au fost pornite, nu s-au reamenajat, alocăm bani spre o grămadă de prostii care nu și-au nicio utilitate, în loc să, a zis de porc, ok, anul ăsta facem strategia cu porcul. Facem maternități. Dăm bani la fermierii care vor să facă maternități de porci. Să aibă pregătire în domeniu, să aibă medic veterinar și îl monitorizeze. de cine trebuie să facă asta? Pentru asta Ministerul Agricultura strategii, să scrie în strategiile alea în PNRR pentru fonduri europene. și de unde ar trebui să știe Ministerul Agriculturii lucrurile astea? Pentru că mie mi se pare că de fiecare dată când se bagă statul, dă cu... Nu, Ministerul Agriculturii, dacă există un ministru acolo, ar trebui să aibă în fiecare zonă a țării cel puțin 1-2 consilieri care să... Păi n-au?
îi spună nu au. Cum le zice la astea din teritoriu ale... Direcțiile județene alea sunt sifonatoare de bani, mâncă banii statului inutil, ar trebui desființate direcțiile județene de agricultură. Există API, ajunge, gata, it's enough. Nu alte structuri, OșCA, te felul de șoareci de birou care stau acolo, nu fac nimic. Singurul ministru care a pornit și încerca să se consulte cu fermierii era Oros, de la Cluj. Suna, zice, bă, să ești în fermă? Da, ce... Viu până la tine. Vineam mă întrebam, ce părere are, mă, cum am putea face, mă, că uite, cu tomata din Sudia am prins pe aia, mă, ni gram de tomată n-au, nu mai iau banii, mă. Păi și de unde vin roșiile alea? Din Turcia. Zic, băi, Adi, deci foarte simplu, verifici minuni și, păi, la un moment dat îmi zicea un coleg din Buzău că într-o comună mai multe hectare de sere erau în acte decât hectare avea comuna în realitate. No, deci trebuie verificate și v-am spus, trebuie condiționate, mă, face aia, face asta. Trebuie foarte... Și trebuie când îi prins să-i arzi. Da. Pentru că numai frica păzește bostănăria. Da, și trebuie în același timp monitorizare foarte, foarte atentă. Pe ce se întâmplă, unde ajung banii, cum se întorc în circuitul economic. Nu contează că ești mare sau... Dar există instrumente, asta nu știu că știți, ANAF-ul are niște instrumente de te verifică, au coborât sub 10.000 de euro la tranzacții. Poate să vadă toți banii pe care îi miști și au softuri de înțeleg de unde au plecat și unde au ajuns. Da, dar trebuie monitorizate proiectele pe fonduri europene. Deci România a înghițit o căruță de bani pe fonduri europene, mâncarea e tot scumpă și puțină. Ce s-a întâmplat cu banii? Eu, în județul Tulcea, la un moment dat era o discuție că sunt 24 de abatoare de bovine construite în județul Tulcea. De unde? Păi pe fonduri europene s-au construit și... 24 de abatoare. Da. Pe câte vite trebuie să sacrifice? Ați văzut? Ne întoarcem. Câtă vită mănâncă România? În județul Cluj, eu știu, numai vreo 5 sau 6 fabrici de lapte care s-au făcut pe fonduri europene sunt închise. Deci o grămadă de proiecte care au fost falimentare, adică falimentare. Poate nici nu s-au urmărit, nici de la început să fie de succes. Deci s-au risipit banii, au ajuns în tot felul de găinării, cu 90% finanțare, cu 75%, nu, domnule, punctual. Ți-am dat 1.000.000 de euro în 5 ani de zile, vreau să-mi întorci atâția bani. Nu știu, 10% ai rata profitului. Să văd că mișcă și mere pe afacerea aia înainte. Cum facem mâncarea mai ieftină? În condițiile astea în care poți să faci mai ieftin în alte părți, alții o fac, nu respectă toate regulile ca aici. Poți să încerci să-i mai verifici, cum ați noastră, la chimicale pe turci, la vita aia, n-ai ce să le faci Argentina. No, vita aia e curată. Aia e curată că mănâncă numai pampas, cum a zis noastră. Dar mai sunt și alte exemple. La ce am putea fi noi competitivi? Pentru că într-o lume conectată de genul ăsta nu putem să ne facem noi toată mâncarea. Uitați-vă că importăm fasolea. 70% din fasole importăm. Serios? Da, importăm fasole. Polonezii produc fasole. Culmea. Produc pentru că au sisteme de irigații. Fasolea necesită apă în perioade critice. Și noi mâncăm fasole. Mai ales în perioada asta de post? Importăm ceapă, da? Nu cred asta. Importăm și ceapă din Olanda, da. Importăm... Ceapă din Olanda? Ceapă din Olanda. Păi și Buzău ce păzește? N-au irigație îndestulătoare. Importăm țelină. Am văzut un raport făcut, pentru că rapoartele de la Ministerul Agriculturii nu ajung să le vezi. Mi-a dat un coleg, un prieten europarlamentar, rapoartele pe 2023 ce au importat. Vi le trimit pe WhatsApp să le vedeți. Sau pe mail. Am importat 12.000 de tone de țelină din Great Britain și Olanda. Da. Ne vând bogații nouă țelină. Da. Mai importăm usturoi din China? Da. Deci importăm lucruri care se pot face acasă. Dar de ce nu le facem? Acum, serios, haideți să fim... Vă spun eu de ce nu facem. Atâta timp cât subvenția asta creează o clasă de puturoși. Că subvenția nu e legat de producție. Se dă la hectar. Și sunt oameni care mi las pârloagă, îl declar pajiște temporar, iau vreo 300 de euro, pe el arendatorul nu-mi dă 300 de euro, numai 230, 250,
Și apare circuitul ăsta, știți, pâlnia aia și tot mai tare, tot mai tare. Deci aici importăm, chemirce nu importăm. Importăm și cartofi. Că nu producem cantitatea necesară de cartofi. Cum adică? Nu suntem noi țara cartofului aici? Nu producem necesarul de cartofi pe un an de zile cât consumă poporul român. Deci eu nu vă vorbesc prostii. Dar de ce? Ce e atât de complicat? În zona unde se poate cultiva din plin cartof, Târgu, Săcuiesc, Brașov, Harghita, Covasna, nu mai pot mări pentru că trebuie să păstreze un asolament. Așa. Da? Ai avut cartof, mai revii după 4 ani. În zona mea, în zona Clujului, să cultiva cartofi. Am de gând să văd pe la Huedin cum se mișcă climatul, că acum curăț terenurile alea și să le bag să producă iară. Și produceam cartofi. Că ați luat niște părloagă? Am luat care erau terenuri arabile și de când s-au desfințat IAS-urile le-au lăsat pârlog acolo cu măceși și cu tăfelul. No, deci, Aveți de curățat? Am de curățat. O să le curățăm, că doar sunt utilaje și tot curăță. Deci se poate, dar avem lipsă de precipitații în momentele critice la cartofi. Irigațiile nu funcționează. Dacă ar funcționa, aș putea pune cartofi. Păi, rata de profitabilitate pe hectar în România versus Olanda este undeva la 280 de euro pe hectar. Rata cu ferme mari cu tot. 280 de euro și cred că nu e real. E umflat un pic. Și olandezii au 1800 de euro rata de rentabilitate. Cum? Că din Olanda trebuie să-l pui pe camion și camioanele nu sunt ieftine, că știu că am adus plante. Am adus plante din Olanda pentru curte. Aici nu intră transportul. Deci, pur și simplu, hectarul... Da, ei ne vând nouă, vând castraveți grădinarului, cu transport din Olanda. Da, vând pentru că fac producții mari. Fac producții mari. Au apă, irigă, da? Au tehnologie și sunt foarte harnici. Ați stat mult prin Olanda. Am făcut școală la ei. Școală agricolă. Deci nu se compară mentalitatea olandezului cu mentalitatea românului. Care e diferența între român și olandez? Sunt oameni inventivi, inovativi, harnici, fiecare e mulțumit de soarta lui, nu-l interesează că vecinul are X30 în mașină, el se poate plimba și cu o caddy. Păi de acum, adică nu e românul inventiv, nu e românul descurcăreț, nu e românul harnic, așa am văzut pe Facebook. Nu cred. Dar nu vorbiți acum urât. Nu cred. Eu, sincer vă spun, văd în satul unde am ferma, era un sat de maghiari, oameni foarte harnici. Aveau vaci, aveau legume, ori ajuns să cumpere roșiile din magazin. O fi un semn de prosperitate, poate s-au apucat de făcut avioane. Și-au vândut avioane și au luat roșii la schimb. Nu știu ce să vă zic. Deci e diferență. Școala. Avem nevoie de școli profesionale. Școala, la noi avem clasa 8-a, liceu, universitate. Lipsește școala profesională, unde îi înveți de mici, că sunt copii care doresc să fie mecanizatori, că e o meserie onorabilă și foarte bine plătită de mecanizator. Se caută? Se caută. Cam care mai sunt salariile? Un mecanizator bun îți pleacă acasă, are salariul brut câtă 14.000-15.000 de lei. Cum? 14.000-15.000 de lei, brutul. Păi un programator junior nu face atât. Și dacă îi calculezi orele de lucru, nu totalizează 167 de ore lucru pe lună. Pentru că din 1 decembrie până în 15 februarie e acasă plătit. Vara, în august, mai are 7-8 zile, 10 de concediu. Terminăm campania de primăvară, semănături, mai mereți o săptămână, stați acasă, vedeți-vă de treaba. Sâmbătă nu prea lucrăm. Și am văzut ce utilaje aveți acum. Da, duminică, dacă e ceva forță majoră, mă duc eu, chem unul dintre băieții mei, că eu am 2 băieți. Fiii dumneavoastră. Da. Și ce faceți? Vă urcați pe tractor? Băieții mei? Da, să urcă, să dau jos din avion și să urcă pe tractor. Și eu știu că-s piloți. Da, amândoi. Și cred că acum azi la ferma lor erbicidează rapița. Cu? Cu tractorul, nu cu avionul. Uh-huh. Și mâine merg înapoi la lucru pe avion. Deci nu, la noi muncim pentru noi. Și eu lucru pe tractor. Mâine, de exemplu, îți la semăna de Floarea Soarelui, pentru că o echipă de muncitori de-a mei pleacă, trebuie să replantez niște pomi la
autostrada de la Boița, am făcut eu lucrarea cu ierbare și pom și ni s-au uscat vreo 30 de pomi și mă duc să-i replantez pentru că așa e corect. Am auzit că vă ocupați și de înierbare pe lângă autostrăzi. Mi se pare spectaculos. Am adus echipament. De ce? Ca să se vadă frumos sau de ce? Nu, pentru eroziunea solului se cheamă, erosion control. Deci, vedeți ce înseamnă școala de afară. Când am apucat în 96 în Olanda, am văzut lângă autostradă picta unul pe acolo cu ceva verde și îl întreb pe Thais Jipis. Zic, Thais, ce fac ei acolo? Era îndrumătorul meu. Zice, aia seamănă, zice, iarbă. Cum seamănă, mă? Zice, se cheamă tehnologia hydroseeding. M-am dus la ăla, l-am întrebat cum merge, zic, de unde e echipamentul? Zice, din Statele Unite. De unde? Din Iowa. Cum se cheamă? Fin Corporation. Pac, am pus pe olandez să sune, o sunată, ea zice, da, zice, putem face, avem o reprezentanță în Franța, am sunat în Franța, am dat de Christophe Lignier, un tip jos cu pălăria, din Lyon, și de acolo eu știam, în România o să se va construi autostrăzi, căi ferate, minuni. Și m-am pus cu burta pe carte să văd cum să face tehnologia. Și a venit Bechtelul, americanii căutau companie de hidroînsămânțare prezente. Și de acolo am lucrat și în Slovacia, la Land Rover Jaguar, curtea noi am făcut-o. Intrați pe fabrica de la Land Rover. Hydroseeding. Practic, faci cu un jet de apă sămânța... Se bagă într-un cazan unde există un agitator, sămânță de iarbă, se bagă un mulch, wood mulch, se bagă un polimer care coagulează apa, deci o face gelatină, se bagă îngrășământ organic, se bagă grow activator, acid humic și se lasă la amestecat. După 5 minute de amestecat, ai un boom, un tun, stai pe echipament și apeși pedala de la conectare pompă și fain frumos, așa verde rămâne după tine, că mulciul e verde. Și în 2 săptămâni el pleacă. Mulciul ăla protezează firuțul de iarbă de insolație și îți pleacă, răsare iarba. Și mulciul ăla, până crește iarba, are rolul de a sparge microparticulele de apă să nu facă șanțuri și să acumuleze pământ. Deci e o tehnologie inovativă făcută de americani. Și nu trebuie să ne inventăm noi tot aici. Nu. Deci trebuie să-l punem în operă. Deci am fost deschis, dar dacă nu eram în Olanda în momentul ăla și să văd ce se întâmplă, nu-l aveam. Putea să o facă altcineva. Da, am fost eu primul. Dar de unde vă găsiți energia asta și cheful ăsta de muncă? Că, nu știu, dacă ați vinde tot ce aveți, cred că v-ați putea retrage la 10 pensii. Bogate. Sincer vorbind, nu simt oboseala, nu știu cum sun eu. Și băieții mei întrebau, mă, tu ce om ești? Că niciodată nu ești obosit. Vă rog să mă grăiesc dimineața la 5:30 sunt în picioare, mă mișc un pic, mănânc, că nu plec dimineața să nu mănânc, și am plecat. Și viu seara la 7-8, vara când e întuneric, viu acasă, acum la 7 sunt acasă, 8, fac un duș, nu par de vin roșu dacă îmi pun și mă culc. Eu la 10 la orizontală. În fiecare zi. În fiecare zi. Nu pierd nopțile, nu fumez. Fac câte o pauză lungă de alcool, câte 6-7 luni gram de alcool. Am noroc că soția mă ține de scurs să nu mănânc și să nu mă îngraș. Da. Nu mâncați zahăr? Nu, rar, foarte rar. Îmi plac prăjiturile, dar mă feresc. Îmi fac vizite medicale, regulat, să nu am... Și muncă. Și muncă. Și gândire pozitivă. Dar de ce munciți? Îmi place să mă simt... Am o satisfacție, niciodată nu mă gândesc oare câți bani fac. Sincer. Dar dacă știu că lucrul ăla îl fac bine sau fac un grâu de super calitate, eu știu că mă caută clientul, nu trebuie eu să-l caut. Soția zice că pe mine ar trebui să mă cheme Du-te. Du-te? Du-te. Nu, deci, sincer vorbim, și nici o duminică nu stăm acasă cu soția. Și acum, duminică, deci unde mă duc să chiulim? Că și ea e din taia Spirit. Și ea e la București. Cred că e în aeroport deja. Zic, unde să mergem? Și hai să mergem să vedem Avrigu. Și pe urmă am tăiat-o peste Coclauri să vedem cetățile fortificate și bisericile fortificate. O duminică nu stăm acasă. Eu n-am dormit
în afară de concedii, când mergem, adorm pe plajă sau adorm. În rest, eu nu dorm niciodată de amiază, eu nu știu ce-i somnul de amiază, nu mă simt obosit peste zi. Faceți multe lucruri și folosiți multe tehnologii noi. Da. Care e cea mai interesantă la care vă uitați acum? Că de hydroseeding am învățat azi. Sunt oportunități mari acum, tractori complet independente, adică... Am auzit de asta, de drumul din satelit și pleacă singur. Oricum am tractoare care și acum pot să-i dau drumul, merge, întoarce singur, dar dacă e obstacol și nu e semnalizat, îl dă jos. Dar oricum nu o să poți lăsa un tractor singur în pământ, pentru că în pământ mai ai o piatră, mai ai ceva se întâmplă, rupe un element, nu mai sami, deci trebuie un supravegheator o să fie. Cum va rezolva știința, nu știu. Ce am o provocare foarte mare, vreau să-mi plantez roata pe lângă toate parcelele în primăvara asta arbori. Pentru perdeale de protecție. Exact. Vreau să-mi plantez eu, n-am nevoie de sprijin de guvern, n-am nevoie de nimic, eu îmi plantez, îs parcelele mele, dacă se atinge cineva de ele, o să ajungă în față la... Da. Dar de ce sunt importante perdelele astea de protecție? Adică punem copaci în jurul câmpurilor ca să... Am văzut în Saskatoon, în Canada, ce înseamnă perdelele de protecție. Dacă le pui... Deci dacă ai vânt din direcția sud, le pui așa, vântul frânat. Nu-ți culcă, nu stăvălește culturile. Se creează microclimat. Anul trecut am fost cu domnul Arsene în Bulgaria. Pe la... Bulgaria au perdele... Am trecut pe la Vama 2, mai pe acolo, am trecut, nu mai știu cum se cheamă punctul de frontieră, că n-am fost niciodată până atunci în Bulgaria. Bulgaria aveau perdele de protecție, floarea soarelui, toate perfect arătau. La noi erau ofilite, toate uscate. Și nu irigau bulgarii. Asta înseamnă perdele de protecție, vântul e domolit, că vântul creează evapotranspirație foarte mare. Dar astea sunt lucruri știute. Unde ai copaci, ai umiditate mai bună, temperatură controlată. Dar mai ziceți niște chestii high-tech. Ați văzut soluția de erbicidat cu laser? Da, și cu curent electric. Și? Nu cred că vor putea intra chiar în... Pentru că unde se studiază în state, în Olanda și Germania, ei au 2-3 tipuri de burieni, da? Deci nu au. Ei mai au mai mult salmulastră. Deci în cultura de grâu ei nu au burieni, au salmulastra de cartofi. Sau în cultura de porumb care e siloz au salmulastră de ceapă. Că au mai rămas ceapa măruntă și răsare. La noi v-am spus, până avem fâșii, porlogă, fermă mare... Ai, din cauza că avem mozaicul ăsta. Când te uiți din avion, vezi un covor din ăsta țărănesc. Vântul îți ia burienile, le duce. Fermierul mare, noi consumăm erbicide destul de multe pentru că tot timpul vântul ne mișcă. De la ăla care nu lucră pământul, îl aduce, îl pune la mine în pământ. Anul ăsta mi-a fost curat, dar peste un an sau 2 iar am burien. Deci e un haos, pentru că legiuitorul, vă spun încă o dată, legiuitorul nu-și face treaba. Am înțeles. Hai să mai vorbim de tehnologie. Drone folosiți? Da, dar la monitorizare doar. Ce fel de drone? Dronele astea simple? Dronă simplă, cu cameră 8K, să văd bine, să am rezoluție. Doar vă uitați pe cameră să vedeți? Da, sau îmi iau avionașul și mă plimb peste culturi și mă uit. Cam auzit că există software-ul astea de vă uitați din dronă și știți unde e afectată. Da, există pe program LIDAR, îți arată și capacitatea, câtă masă foliară ai tot absolut. Și? Am un văr care e inginer de mediu și am mai făcut verificări și chiar am studiat ce înseamnă cu fertilizare așa. Sunt rezultate, dar sunt momentan foarte scumpe să cumperi drone cu tehnologia LIDAR pe el și cu laser. Se ridică undeva la 200.000 de euro. Dar pentru stropit am văzut că se folosesc foarte mult drone. Alea-s jucării. Dar cu ce stropiți? Mașină autopropulsată și te duci la stropit. În Olanda, când mergeam la stropit cartofii noaptea, stropeam. Și în funcție de câtă era roa pe frunză, reduceam cantitatea de apă. Păi și nu poți să faci și cu drona chestia asta? E soluție foarte mică. Noi nu avem erbicidele făcute pentru ultra low concentration. Deci astea mergeți în Germania, mergeți oriunde, nicăieri nu vedeți să trateze câmpul cu dronele. Astea iar e un moft românesc.
Da, am văzut în China. Sunt multe filmulețe cu dronele. Da, sunt parcele mici, n-au lege. Când e căldură, nici nu se ajunge soluția aia 3 litri pe plantă, cum trebuie. Deci planta trebuie îmbăiată. Trebuie mers când sunt tomatele deschise, nu când sunt închise. Trebuie început, dacă nu vrei să lucri noaptea. Te duci dimineața la 4, începi activitatea până cel târziu la 10. Te-ai oprit. Mai mergi înapoi seara la 9 când a pus soarele și poți să lucri până la 12-1. Deci nu sunt adeptul corecții. Pe mici locuri, să zicem că o băltire de apă sau o problemă, o vatră, intru, de atât. Acum am înțeles de ce umblă buruienile. Vântul. Păi aduce nisipul din Sahara și nu-mi duce. Păi vântul îți ridică în stratul superior pentru că aerul se încălzește convectiv, da? Îți ridică sus și ți-l duce peste carpa și mi-l țipă mie, mi-l basculează în parcelă. Bă, dar de unde am eu bureană dintre asta ca să-i tipic sudului? Da? Ori l-ai adus cu sămânța din sud, ori l-ai luat cu un echipament, ai luat un plug din sud și nu era spălat și decontaminat și l-ai adus și l-ai plantat la tine în pământ. Și poate fi o specie invazivă, în câțiva ani ești plin de el. Mai ales de când se schimbă clima, au apărut plante în Transilvania. Care nu erau pentru Transilvania. De cât timp? De vreo 5-6 ani. 10 ani au apărut burieni, cresc pom fructiferi care sunt pentru zona mediteraneană. Deci avem... Citrice, smochine. Vai, nu cred. Da. Păi da, era faimoasă iarna de 6-7 luni de la Cluj. Era. Anul ăsta am avut acum în martie o 4 nopți cu -5. Până în martie n-am avut cu minus. Am stație meteo, pot să descarc. Da, uite că a venit acum un ger din ăsta năprasnic pe februarie și după aia a pornit în căldură. Eu aici, în curte, peticul ăsta de iarbă, îl ud deja din martie. Da, e lipsă de precipitații. Dar acum o să intre, de mâine începând, o să ne intre ceva precipitații mai... Asta e o problemă cu apa. Da, pentru că activitatea umană contribuie la așa ceva. Altă dată, ploile erau mai previzibile, mai dese. Cum era? Ce s-a schimbat când vine vorba de ploi? Deci totul e din încălzirea masei de aer. Nu avem destulă masă vegetativă încât să fie aerul rece. Și atunci, într-un fel se încălzește solul unde ai pădure, aerul, într-un fel unde ai asfalt, într-un fel unde ai un lan de cucuruz, într-un fel unde ai cartofi. Da? Și atunci, noi în ultima vreme, dacă ne uităm câmpia Transilvaniei, dealurile alea ar trebui toate să fie cu plantații forestiere. Da? Nu avem. Am arat fiecare metru pătrat în dorința de a face agricultură. Terenul rămâne mult timp descoperit, negru. Absorbe căldura, reflectă înapoi căldură. Căldura din ce în ce mai tare fuge în sus. Sparg norii, da? E simplu. Aerul cald fuge în sus, pleacă, evapotranspirația depinde unde e punctul de rovă. Și se întâmplă fenomenele astea meteo care... Urcă umiditatea foarte sus și pe aia vine foarte repede. Foarte repede, cantități uriașe. Și, de fapt, asta e problema, că apa vine înapoi, dar vine în cantități mari dintr-o dată... în locuri restrânse. Exact. În locuri restrânse. Și dacă vrem să reglăm la loc ploile, ne trebuie mai multă pădure. Vegetație. Pădure, vegetație. Eu m-am uitat, n-aș vrea să zic că e un studiu, m-am uitat de când e gata autostrada Transilvaniei de la Turda către Câmpia Turzii. De când e autostrada gata, niciodată în partea de est autostrăzii către Turda nu a dat grindină. Pe partea de sud, de fiecare dată avem grindină. De ce? Autostrada e ca un cuțit. Se încălzește foarte tare vara. Și când treci cu avionul mic din zona asta, în zona asta simți că ți-e scutură deasupra autostrăzii. Că aerul fierbinte, are tendința să te ridice. Dincolo aerul mai rece, are tendința să te aducă în jos. Da. No, deci, pentru asta avem institute de cercetare care astea ar trebui să facă. Dar nu de aia pun și austriecii și nemții pe lângă autostrăzi numai copaci? Peste tot. Peste tot. Când treci, au perdele forestiere pe lângă autostrăzi. Zgomotul estompează. Și controlează și partea de temperatură. Exact, dar, și v-am spus, Da, noi am vrut autostrăzi și noi ca oamenii. Vrem în continuare, dar trebuie să venim și pe partea altă să compensăm cu natura, că natura ne dă tot. Nu o să poți mânca panouri fotovoltaice, nu o să poți mânca autostrada, nu o să poți mânca mașina. Da.
Deci trebuie să mânci grâu, porumb, carne. Ca să faci un kil de carne, mulți orășeni habar n-au cât... Ajungem la carne, că am niște întrebări mai grele acolo. Că știu că vă ocupați și de partea asta de bovine, nu? Am avut. Nu mai aveți? Nu mai am. Tot aveți habar și o să vă întreb. Ziceți-mi un pic că cu mâncarea bio cum e? E așa de bio pe cât scrie pe cutie, ce vedem noi prin piață pe la noi? La ce agricultură facem în țara asta? Acum totul depinde de organismele de certificare. Ca un organismele de certificare care atestă că e produs bio Unde mănâncă vaca aia să-mi dea mie lapte bio? în România, e o glumă. E o glumă. Adică nu primește nimic pășunatul ăla unde zice el că ține Angusul și ăla va fi carne biocertificată. Ok. Și iarna când îl bagă la staul, ce-i dă de mâncare? Nutreț combinat. Păi și vine la dintr-o sursă bio, nu știu. Și Cultivă cineva niște cereale cât bio. credeți că ar fi prețul la bio? Că prețul bio la produs cerealele bio sunt ferme mari în delta. Fostele amenajări pescicule să fac culturi bio. Pentru că nu ajung dăunători acolo, nu? Sau de ce? Nu, e apă, e mai apă. sus și pot să facă culturi bio. Deci sunt în România ferme bio certificate, dar majoritatea dau cerealele la export. Germania, Austria, Bio. că ești cei mai mari consumatori pe eco-bio. No, deci nu vreau să mă pronunț pentru că nu cunosc, dar eu nu am mare încredere că într-adevăr sunt certificări Dar făcute măcar sunt mai cu curate decât restul. Da, sunt mai curate. Dar de unde vă luați mâncarea? Nu prea o luăm din magazin. Noi avem la fermă găini, avem gâște, Aveți timp și de astea. da, avem găini ouătoare. Eu am auzit printre vecinii mei din Corbenca că se întreabă unii pe alții dacă știu de niște pui de undeva. Au început oamenii să-și pună... Am văzut și la americani. Da. Și vedetele au început să-și pună găinile lor acolo. Da, să facă ouă. Dacă Ce veniți chestie. odată, o să aveți camera și o să filmați. Ținem porci pentru noi, consum propriu, Ce le dați la porci să mănânce? porumb, orz. Bio? Nu, ce produc eu în fermă. Nu. Că nu-i de unde. Nu, deci ce producem noi în fermă, aia mănâncă. Da? Avem secară, mâncăm pâine de secară, soția macină secara și Cum o macină? are o morișcă din aia, ea ceva și face pâinea de secară. Da, e extraordinar pâinea de secară. E mai bună decât aia de Tranzitul mai sănătos. intestinal tot absolut funcționează mai bine. Așa e. Da. Și vin mi-am produs după via mea. Un vin bun, ușor, Da. facem țuică o dau la prieten, că nu prea beau. Eu cred că nu beau o litru de țuică pe an. Era plină țara înainte de livezi și noi acum cumpărăm mere din Polonia. Luăm mere din Polonia De ce? pentru De ce au că polonezii mai multe mere ca noi? au făcut niște livezi foarte performante, au făcut depozite, au făcut depozitare cu bioxid de carbon, pot să țină până anul următor, până la recolta Am nouă, văzut. bagă bioxid de carbon, i-a oprit orice mișcare a vieții. Deci au luat banii și nu s-au gândit la găinării, au făcut. Adevărul că sunt campion la asta. Și acum ajung la întrebarea aia grea. V-am lăsat mai pe final așa, dar trebuie să vă întreb. Da. De ce v-ați lăsat de vaci, de bovine? Am avut deci am avut 400 și ceva de capete de bovine în grajd, tăuraș îngrășat la 700 de kg, erau sub 18 luni și a apărut limba albastră, blue tongue. Și am mai ținut vreo 6-7 luni până s-a ridicat carantina. Au mâncat animalele alea, mare lucru, n-au mai acumulat. Și am încheiat ciclul ăla de 400 capete de taur pe zero. Am fost fericit că am încheiat pe zero și nu pe minus. Și am un principiu, un lucru care într-un an nu mi-aduce profit și mă duc pe zero sau pe minus, lucrul ăla nu-l mai fac. E chiar așa de greu să crești bovine? Vită? Da, pentru că erau pe... Nu e plătită carnea de calitate. Abatoarele de la noi, fabricile de mezeluri, nu cumpără bovină de calitate. Nu cumpărau. Nu știu acum. Pentru că o bovină grasă, bună, cu carne macră, nu absorbe atâta apă ca și o bovină, un bou din ăla de 1000 de kg, de 10 ani, care numai fibră are și la poți pompa apă când faci mezeluri. Știu băieții cu mezelurile, nu vă face. Băieții, cum e cu carnea aia?
Aici trebuie să vă mai întreb totuși. Pentru că la partea de vita este cea mai bună proteină, nu? Cea mai curată, cea mai sănătoasă. Eu zic că, din punctul meu de vedere, capra și oaia au carnea mai bună. Nu au atâtea boli. Oieritul făcut judicios și sunt ciobani care, într-adevăr, sunt ciobani și se ocupă cu animalele nu pentru subvenții, vânători de subvenții, se vede, prosperă. Da. Acum, Carnea de capră, prima dată am avut rețineri să mănânc carne. Păi e o carne extraordinară. N-are colesterol, îți mâncă toate tufele, că trăiește efectiv cu lemne și cu cren și cu rămâi. Tata m-a învățat chestia asta, că nici mie nu plăcea mirosul de carne de oaie. Și mi-a zis, tată, porcul mănâncă orice. Oaia, dacă e mizerie, preferă să moară de foame. Săptămâna trecută am tăiat o oaie și l-am pus 48 de ore la frig, l-am lăsat să se răcească și pe urmă m-am apucat și l-am tranșat. Am scos tot său jos, am tras pielița aia de pe ea, deci dacă ieri seara am mâncat o căniță de oaie cu mămăligă și nu știi că e oaie. Deci carnea de oaie, dacă o lași la răcit, oaia, și o tranșezi după 48 de ore să se răcească carnea și tragi o toată pielița și săul ăla, că e o pieliță între piele și carne, care ai de gustă. L-ai tras jos cu un cârlic, frumos vine jos de pe el. Cea mai bună carne. Îmi place mult, o consumăm. De ce am uitat noi românii să mâncăm oaie? Nu găsești în restaurant, e rar. Da. E o cultură, pentru că, v-am spus, porcul, l-o țăpat repede, carnea de oaie un pic și bucătarul are un pic de lucru. Nu se face ca cu vita, iar ai un pic de lucru. Adică? Păi, ca să faci un steak bun și să nu fie talpă, trebuie să știi, să fie ținut la maturat, cât timp îl ții pe foc. Cât maturezi oaia? Oaia, de regulă, 3 săptămâni. O las. Și faceți steak? Da. Mie mi-e frică să fac grătar din oaie? Când... Doar din pastramă fac. Când veniți o să vă fac eu coaste de berbecuț. Mie îmi pare rău că am învățat târziu să fac un pic oaie, că am învățat să mai fac câte ceva, dar fac prea puțină și de cele mai multe ori, într-adevăr, nu găsești oaie proaspătă sau maturată pentru gătit. Nu, că sunt ciobani consacrați, te duci la ei, bă, eu vreau un berbecuț, că el și casă. Unde? Aici la București? Și pe aici, și în Ardeal. Când viți odată în Ardeal, mă sunați și vă pregătesc eu. Punem la avion. Dar cu toate astea, suntem exportatori majori de oaie. Așa acolo, bieți ciobani care sunt ciobani, că v-am spus, urăsc anumiți tip de ciobani care îți lasă pe cultură. Sunt ciobani consacrați care știu să-și respecte din tată în fiu, știu ce e oaia, o respectă. Adică? Casă, masă, tot îi asigură la oaia. Adică nu o ține pe pășunat când n-are ce mânca, îi dă în lontru în staul mâncare, îi dă porumb, îi dă să îngrijește de animal, nu-l ține sub cerul liber vara-iarna. Apă și așa mai departe. Și fătări și o umbla la genetică, deci animale bune sunt. Sunt care au pentru lapte. Deci sunt oi, deci sunt care sunt oameni ca peste tot. Pe mine asta mă uimește faptul că noi exportăm în țările arabe oaie și importăm vită din Argentina. Da, acum în România încep fermele astea de Angus, dar nu o să poată concura la preț. Deci Nu? Nu. De-aia v-ați lăsat? Da, pentru că nu e și cum o trebuie și am zis, eu nu. Bine, acum vine întrebarea nasoală. Ați auzit de proteina asta din insecte? Da. Și ce părere aveți? Proteina aia din insecte, o grămadă de insecte îți băgate în mezeluri de dă culoare la mezeluri. Deci n-ai nimica. Știți cum nimeni nu te obligă. Te obligă să mânci cineva insecte? Nu. Eu am gustat în Thailanda, când am fost de pe marginea drumului să văd. Era ciorbă de șarpe, era în Hong Kong. Dar nu mă obliga nimeni. Nu mi-a plăcut, l-am pus jos. Așa e și cu. Nu te obligă nimeni. Sunt oameni care vor să mănânce insecte. Sunt oameni care nu mănâncă fructe de mare. Sunt oameni care nu mănâncă pește. Asta e o chestie de gust și de reacție din asta. Că nu pot să... Dar dumneavoastră sunteți om de agricultură. Nu mâncă carne de cal. Mulți români, dacă spui că e carne de cal, nu-l mâncă. Da, un babic ar mânca. Nu mănâncă struț. Nu? Deci, hai să fim... Fiecare e liber să mănânce. Știu românii oare că în babic e carne de cal? Da. Dar, haideți să vorbim un pic de asta de insecte, pentru că fiind un om de agricultură și înțelegeți care e diferența, hai să explicăm un pic oamenilor, până la urmă, fundamentalele
poveștii astea cu insectele. Da? Dacă îți dai deoparte orice preconcepție, hai să ne uităm la ea pur și simplu, nu știu, pragmatic. De ce avem discuția asta despre făina proteică din insecte? De unde a venit ea? Eu cred că e o speculat, un politician, noi românii, noi mâncăm așa ceva, deci, vor europenii ăia să ne bage nouă pe gât porcăriile lor. Păi noi suntem români, noi ne opunem. Deci e un subiect fals. Eu zic că nici nu trebuie continuat. Nimeni nu te obligă. Eu n-am văzut în supermarketuri făină de insecte. Sincer. Deci în momentul în care strâgi o senzație tare, s-a răsturnat turnul televiziunii din București, tot să uită încolo, tu în partea alta ai făcut o șmecherie. Deci eu zic că subiecte false. Dar nici nu știu ce politician a fost, că prima dată un politician a apărut cu ideea asta, că Bruxelles vrea să ne intoxice cu... Dar există la nivel global o discuție despre introducerea acestei proteine în dietă cu permisiunea utilizatorului, ca să zic așa, consumatorului, progresiv. Și am stat un pic și am săpat și am încercat să înțeleg de unde vine chestia asta. Se pare că există... Nu orice tip de insectă. Există 3 tipuri de insecte care sunt foarte proteice. Da. Da? Le știți? Nu le știu, dar... Greierul, musca soldat și mai era una. Da. Ei, astea 3, am stat și m-am întrebat, de ce? Ce ciorbă are și din greier? Ați mâncat? Dacă îți foame, orice. Cel mai bun bucătar e foamea. Ia să-ți fie foame, să-ți chiore mațele după 3-4 zile, nu te mai uiți, pac, i-ai dat drumul numai să nu mori. Dar nu te obligă nimeni să-l mânci cât timp ai mâncare. Eu zic că ar trebui lăsat discuțiile astea cine le-au promovat, pentru că de aici iară apare europenii ăia răi care vor să ne omoare cu... Dar eu vreau să am discuția asta cu cineva competent. Nu m-a plătit nimeni, nu m-a obligat nimeni, Oculta, Soros, USAID, alea, nimic. Am studiat un pic și oricine poate să facă cercetarea asta. Dacă vrei să faci 1 kilogram de carne de vită... Îți trebuie 6 kg de făină. Exact. 30 de litri de apă ca să faci cele 6 kg de furaje, da? Doar pentru furaj. Da. Mai e și vaca. Mai e și vaca, da? Și tot circuitul ăsta te duce, am studiat undeva la... 110 litri de apă. Pentru 1 kilogram de carne. Exact. Apă curată potabilă. Știți cât furaj îi trebuie greierul ăla pentru 1 kilogram de proteină? Nu știu. 1,6. E de 5 ori mai eficient în a transforma cereală Corect. sau resturi vegetale, că vaca nu mănâncă coji Nu. sau pâine mucegăită, Nu, dar ăla îl mâncă. ăla îl mâncă și transformă dintr-un kilogram din astea 1,6 în proteină. Și mai mi s-a aprins becul. Că atunci, după ce îl macini și scoți făina aia proteică și îl bagi într-un baton proteic, habar n-ai ce ai mâncat. Corect. Că îi bagă o aromă în el acolo. Corect. Și acum întrebarea este, pentru cei care ne urmăresc, și vă întreb și pe noastră. Să zicem că vi se face foame Da. și intrați într-un magazin din ăsta care vinde batoane proteice. Și sunt unele care costă 10 lei și unele care costă 2 lei. 2 lei și au aceeași compoziție chimică, da? La nivel de proteină, carbohidrați, toate astea. Doar că nu-ți spune de unde e proteina aia pe care le iei. Nu poate fi. Deci... Că e de 5 ori mai eficient să faci aceeași proteină față de aia. Adică, exact cum a zis noastră, foamea, eu cred că o să o tărască. Și sunt sigur că majoritatea la alege pe ăla cu 2 lei. Mă refer. Poți să ieși și ca aia cu 10 lei. Gustul nu diferă. Sunt batoane proteice la OMV, da? Da. Cu gust de... Sunt peste tot acum batoanele proteice. Da. Și lasă mă gândeam, au ajuns batoanele proteice peste tot. Tot mai mulți oameni mănâncă proteină. Da. Și dacă îi pui 2 chestii în față și spui, uite, eu l-am verificat din punct de vedere sanitar, veterinar, nu te mai poate opri momentul ăla decât... Capul. În țările asiatice se mâncă orice, da? N-au nimica. Așa e cultura lor. La noi, dacă îi dai la unul, să zicem, noi, dacă te uiți, majoritatea românilor nu mâncă oaie. Da. Nu mâncă vită. Proteinele, să nu ajungem noi acolo. În caz de forță majoră mănânci orice. Astea sunt idei. Nimeni nu ne obligă să mâncăm noi insecte, dar sunt sigur că dacă le pregătești... Așa păi este. mulți nu mănâncă oysterul, nu mănâncă... Stridia aia scumpă, da. Nu mănâncă pește, carne de pește. Vai, ce gust are. O masă de pește pe săptămână te face cu 16% mai deștept. Da. 2 te fac cu 25% mai competitiv față de colegii tăi. Da. La IQ.
Totul se poate mânca dacă e pregătit, depinde cum avem, cu cât umbli mai mult în lume te lovești. Carne de crocodil. Vai, să mânc eu carne de crocodil? Să mâncă. Dar se mănâncă orice, dacă are proteină. Că nu ne trebuie proteina Exact. Este la Dumbrăveni, lângă un restaurant unde se mănâncă carne de crocodil. Nu știu dacă aș mânca o carne de crocodil, dar sigur aș mânca Nici nu vă dați un seama. pic de oaie de la noastră. 100% că o să mâncăm în vara asta. Domnul Emil Turdean, încă o dată vă mulțumesc foarte mult. Sper că v-a plăcut discuția asta. Eu m-am grăbit un pic prin ea pentru că știam că avem prea puțin timp la dispoziție, iar invitatul meu de astăzi este o comoară din punct de vedere al cunoștințelor și mai ales că e slobod la gură când vine vorba de mâncare și agricultură. Băi, suntem oameni liberi într-o țară liberă. În 89 am ieșit pe stradă să nu mai avem cenzură, da? Mm-hmm. Și să nu mai trăiască nimeni cu frica că, vai, Doamne, ce-ți nu-ți face nimeni nimica. Tu să fii un om corect cu tine însuși și cu alții, că n-are ce să-ți facă nimeni nimica. Exact. Încă o dată vă mulțumesc. Le mulțumesc și celor care ne-au urmărit. Dacă v-a plăcut ce ați aflat aici, dați cu like, dați un share să afle și un prieten. Cu siguranță merită să dai un share și să ne luptăm cu algoritmul, să ajungem până acolo sus în stratosferă. Abonează-te dacă n-ai făcut-o deja. Aceste interviuri sunt susținute de oameni ca tine care nu doar că se abonează, ci și apasă pe butonul alătură-te, adică join acolo de desubt și poți să devii membru pe acest canal de YouTube și să ne susții cu un abonament lunar pentru a avea informație gratis despre lucruri care costă de la oameni mai deștepți decât mine, lucru care altfel știm cu toții destul de ușor, am mai zis lucrul ăsta. Însă cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.